La un pas de tragedie, asta s-a întâmplat duminică după ce un autoturism a părăsit partea carosabilă, s-a răsturnat și a luat foc. Din fericire, șoferul împreună cu pasagerii au reușit să iasă singuri din autoturismul care era în flăcări. Cele două echipaje de pompieri din cadrul detașamentului Drobeta Turnu Severin au intervenit cu o auto specială cu modul de descarcerare și o ambulanță smurd la accidentul rutier. Duminică după amiaza, două echipaje de pompieri din cadrul detașamentului Drobeta Turnu Severin au intervenit cu o auto specială de descarcerare și o ambulanță smurd la un accident rutier produs pe raza comunei Izvorul Bârzii. În accident a fost implicat un singur autoturism care a părăsit partea carosabilă și s-a răsturnat, după care a luat foc. Din fericire, toți cei patru ocupanți ai autoturismului s-au autoevacuat. Paramedicii SMOS și echipajele SAJ au acordat primul ajutor tinerilor cu vârste cuprinse între 22 și 30 de ani, ulterior aceștia fiind transportați în stare de conștiență la unitatea de primiri urgențe din Drobeta Turnu Severin. Concomitent cu acordarea primului ajutor medical victimelor, pompierii au intervenit pentru stingerea incendiului. Cele patru persoane implicate în accident au primit îngrijiri medicale la locul evenimentului de la paramedicii SMURD și echipajele SAJ, ulterior fiind transportate la unitatea de primiri urgențe din Drobeta Turnu Severin în stare de conștiență.